Bună, dragi prieteni! Numele meu este Alexandra, alias Lady Sasha. Mă puteți găsi și pe Facebook cu același nume, Lady Sasha. Dacă ați urmărit videoul meu anterior despre vibrato, acum vom încerca să facem și exercițiile pentru dezvoltarea vibratoului. De asemenea, dacă nu-l aveți deloc, îl dezvoltăm, dacă nu, îl perfecționăm. Cum putem să o luăm de la început dacă nu avem absolut deloc vibrato? Primul exercițiu va fi un pic cam ciudat. De fapt, toate exercițiile pentru dezvoltarea vibratorului sunt un pic interesante, amuzante. Vom încerca exercițiul cățelușul. Adică, cățelușul care respiră greu din cauza căldurii. Cum ar fi treaba asta? Aici mi-am descărcat un metronom pe smartphone. Dacă ați văzut videoul anterior, aici l-am, pe iPad, da? Doar îi voi da play, îl voi pune la 60 de secunde, 60 de bătăi, 1 pe 4, play. Și veți auzi un, la fiecare secundă, el va bate. Ok. Ce vom face cu cățelușul? Vom începe să respirăm ca un cățeluș care a trecut prin mare căldură. Și vom încerca, ca la fiecare secundă a metronomului, să facem 3 respirații. Aveți grijă, s-ar putea să vi se usuce puțin gâtul și aveți un pic de apă la îndemână. Da? Ok, să încercăm. Punem metronomul. Auziți bătăile, sper. Deci, dragi prieteni, să continuăm cățelușul după ce pisica mea m-a atacat. Să continuăm cățelușul cu 4 bătăi pe secundă, da? Să încercăm. Punem metronomul. Oricum ați prins ideea, odată cu 3 bătăi pe secundă, odată cu 4 bătăi pe secundă. 4 răsuflări, vreau să zic. Să nu trageți aer înăuntru. În momentul în care faceți exercițiul, nu trageți aer înăuntru și în afară, înăuntru și în afară. Nu expirați și inspirați, ci este doar inspirați odată și expirați de 3 ori sau de 4 ori. Da? Ok. Să continuăm cu următorul exercițiu. Se numește farfuria, să-i zicem. Ce se întâmplă cu farfuria? De asemenea, ne ajută să găsim acei mușchi spre dezvoltarea vibratoului, la fel ca și exercițiul cățelușul, ne ajută să găsim calea. Da? Nu ăsta este rezultatul final. Rezultatul final se va vedea pe parcursul mai multor exerciții, mai multor săptămâni. Trebuie să încercați încă o dată și încă o dată până vă merge. Bun, să încercăm farfuria. Farfuria este în felul următor. Închipuiți-vă o farfurie care se învârte, o farfurie de ce material vreți voi, se învârte, da? Și facem. Ok? Deci sunetul ăsta trebuie să se audă vibrând, da? Până la maxim, încercați să-l duceți până la maxim și vibrația trebuie să se audă constantă. Nu la sfârșit, da? Deci trebuie să vă duceți până în momentul în care nu mai aproape de bea puteți să-l țineți, da? Deci când la un moment dat începe să fugă, nu mai continuați și începeți iar de la început. Bun, asta este exercițiul farfuria. Încercați-l mai multe ori până vă iese. Următorul exercițiu se numește, cum se numește? Motorul. Ca atunci când dăm drumul la o mașină, da? Cum băieții știu mai bine cum face motorul. Da? Ca și cum mașina nu pornește. Dăm la cheie. Facem așa până încercăm din ce în ce mai repede, din ce în ce mai repede, ca la fel mușchii care perfecționează vibratul să se obișnuiască și să-și aducă aminte atunci când aveți nevoie într-o melodie. Alt exercițiu. Sirena.
La fel. Da? O țineți tot așa. Și exercițiul care pe mine m-a ajutat cel mai mult, care sunt exerciții care s-ar putea să vă meargă mai bine, sunt exerciții care s-ar putea să vă meargă mai puțin bine, care să vă înțelegeți mai bine sau mai puțin bine. Mie asta mi-a mers cel mai bine, este plânsul, vorbitul, ca și cum am plânge, ca și cum ne-am zmiorcăit, da? Este ceva de genul acesta. Încercați să-l faceți, este un pic de aici din gât. Mie îmi place pentru că acest exercițiu mă face să găsesc într-adevăr acolo locul exact care mi se pare mie că seamănă cel mai bine cu un vibrato. Bun, sper ca făcând aceste exerciții să vă perfecționați vibratul sau să-l dezvoltați dacă nu-l aveți deloc. Dacă v-a plăcut exercițiile, dați un like pe pagina mea oficială de Facebook, Lady Sasha, și vă aștept cu întrebări, cu orice probleme aveți, puteți să-mi scrieți. Vă mulțumesc! La revedere! Uhi! Ese es mi gato que se ha vuelto loco. Bine, dragi prieteni, după cum se pare, pisicii mele nu prea îi place că acest exercițiu se cheamă cățelușul. Nu este drag, mă atacă de fiecare dată când încerc să-l fac. Sipisi face carte, nu? Thank you.